un material moale. Se poate rupe. Da. Da, poate să trebuie pus la partea de jos. Da, da, e portanța. Da, portanța prea mare. Nu. Stai un pic, uite, mult. Da, trebuie pus ca să meargă mai mult, mai în lungime, așa. Ia să vedem acum. Ia să vedem, papa. Ia uite, vezi? Au dreptate, papa. Da. Acum merge mai lung, mai mult în lungime. Ai și tu tot aici. Sus acolo, Edu. Eu vreau să te ducă la aterizare, la garaj. La hangar se cheamă, garajul avionului. Avionul, bă, dar tu ți-ți place să mergi mai mult pe jos? Nu-ți place? Ce zici, să te uiți la mine în cârcă și să-l arunci de acolo? Ia să vedem, bă. Ia să vedem, ca să fii mai înaltă. Uite, de aici de sus, de pe Să deal. fii mai înaltă și atunci îl poți arunca. Mai bine. Haide. Așa, te ții bine? Hop! Așa, și acum aruncă. Tare, tare. Hai să-ți arăt tu de unde să-l ții. Deci îl ții de aici, de sub aripi. De sub aripi, da, așa. Acum aruncă. Uite, mai l-a aruncat, bă! Ce frumos! Încă o dată. Hai, încă o dată. Stai acolo. Da? Acum l-a aruncat foarte bine. Mai aruncă Îl ții exact la fel. de sub aripi, da? De acolo. De acolo. Băi, avionule, bă, ce ai pățit, băi? Te-ai îmbătat? Ai băut bere? Uite, cocostârcule, uite-te la Eva cum aruncă avionul, uite. Uite ăla cu gâtul lung. De sub aripă, de aici. Așa. Dă-l înspre el, înspre cocostârc. Așa, Evi, așa, încolo. Uite, cocostârcule, la tine vine avionul acum. Dă-l în față. Ce bine l-ai dat! Wow, cum ar Bravo, Evi! Wow, cum ar durat. Haide, Deci, uite, îl ții așa, la umăr și împingi brațul. Băi, avionul, ce ai face, băi? Ia te-ai îmbătat. De sub aripi. De sub aripi. Băi, avionul, băi, ce ai, bă? Băi, te-ai îmbătat. De tot. Ce, poți să-l arunci? Oh. Pentru că a bătut vântul tare și l-a scos din rădăcină. Da. A bătut toate vântul tare, că aici, mai ales lângă lac, câteodată bate vântul tare. Să mai arunci, te zici? Da, nu. Mai ai, șmecherie. Hai să-l arunci până la nisipul ăla de acolo. Da. Aici. Da, ia-l de sub aripi, așa cum ai aruncat prima dată. Uite așa. Îl ții deasupra capului și... Ia. Bă! Și eu l-am aruncat rău. Trebuie aruncat mai către în jos. N-a avut! Cine ajunge? Cine mai înalt? Cine mai înalt ajunge? Ce fain, l-a aruncat acum! Bine l-ai aruncat. Bravo! Foarte bine. Ia vezi, ce se vede acolo în lentila aia? Eva! Se vede Eva? Și acum? Pe ecran? Doiu!
Eu mă, uite, cred că așa dacă aruncăm în partea aia, că vântul așa bate către încolo, o să meargă mai mult. Oh, băi, avionule, băi! Băi, de ce nu ai planat, mă? A venit înapoi. A venit la Evi! La Evi. A venit la Evi, de sub aripă ține el, așa. Uite-o pe aia l-a aruncat, bă! Bravo! Hai, avionule, ce ai, mă? Evi te aruncă bine. Evi te aruncă bine, tu de ce nu mergi bine? Păi ce ai, mă? Amețitule. Hai, mai arunci tu, Evi? Hai, aruncă-l către încoace, către totul, da? Ia să vedem. Ce mai, măi? Unde te aduci? Ia vezi, papa. Ia vezi, papa. Hai, aruncă tu. Către încolo, așa, către încolo. Acolo are loc mai mult. Ia, papa, aruncă și tu să vezi cum se duce la tine. Ia vezi, papa, cum se duce. Ia, hai, ia. Ia să vedem. Țiu. Ia. Vrei să arunc și eu odată? Să mai arunci. Hai, hai. Ia, de sub aripi, chiar așa, de sub aripi. Foarte bine, l-a aruncat și acum. Vrei să dau jos? Hai că te dau jos. Swish. De acolo. Da, e destul de bine. Pentru că nu mai ești așa înalt acum, nu mai ești în spatele lui papa, tu poți să-l arunci și de la înălțimea ta. Dar merge mai... Ai grijă la bolovania să nu te împiedici. Uite, poți să fugi de aici, de la Papino, la vale, așa, uite, așa să faci cu el. Uite așa. Să-i dai drumul așa, încet. Bate vântul din spatele nostru, din spatele meu, deci tu trebuie să-l dai așa ca să-l ajute vântul să zboare mai lung. Vezi? Bravo! Luciuli! Ia, vrei să-l dau eu? Ia uite, te-a strigat rața. Dar se zgârie pe burtică. Că se zgârie și, da, și nu mai zboară după aia bine. Da. Prin iarbă poți să-l duci și pe burtică așa. Uite cocostârcule! Uite cum e Eva! L-ai văzut pe cocostârc? Uite-l! Ce gât lung are! Hai să-l vedem. Ia, Eva, ce zici? Poate să zboare avionul până acolo la nisip? Ia să vedem. Ia uite, Eva. Eva. Eva, ia uite la papa, mă. Uite ce, Evi! cum îl lansează papa pe avion. Bravo, papa, frumos, l-ai dat. Ia să vedem! Ia să mai zboară o dată! Uite, mergi până la Evi! Evi, ia uite cum îl dă și dorul. Ia să vedem! Ia să vezi, ia. Ia, încet așa, ia uite, ia uite! Auci! Hai acasă. Frumoasă. Hai să ne... Nu vrei să ne mai jucăm un pic? Pa, cocostârcule! Uite, Eva se duce un pic până acasă, dar vine înapoi! Ia vedem dacă a terminat mama de făcut cu asta.
Știți ce frumos a aruncat Eva avionul?